Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Ce vizualizezi în acest spațiu acum? Ne-am format o bulă puternic luminoasă între 6 și 7 uh, pentru investigații și deasupra este e ca o sferă de lumină. Alb, alb, alb compact. Bine. Elena, mergem acum la 3, deasupra strâmtoarei Ormuz. 1, 2, 3. Ah, O asta era, vizualizezi. asta era imaginea care încearcă să-și ridice rămășițele. În Da. mintea comandamentului gărzii revoluționare iraniene. Ce anume transformă o strâmtoare îngustă într-o armă mai puternică decât arsenalul nuclear? Fiindcă știu că este un punct cheie al Terei și acolo este teritoriul lor. În 3D, fizic, așa este. Este teritoriul lor și ca atare au fost atacați și replichează. Uh, ca, ca răspuns s-au închis strâmtoarea. Privește acum scena. Statele O- Unite și Israelul lovesc Iranul pe 28 Am, februarie. am o imagine cu Mhm. o gheară puternică mare care deasupra vrea să pună mâna pe zona respectivă. A cui este gheara? Deci, Privește și mâna alături de gheară și care este corpul. uh, Iahve este, deci nu are acces în totalitate. Așa schimba gheara că i-am desfăcut holograma, este uh, tot o gheară, dar gheară de reptilă. Arăta gheară de animal, dar era hologramă veche. Uh, holo, Gheara este a celor care sunt celor care uh, stăpânesc teritoriul acolo. Deci e o altă rasă care are forma asta. Dar în realitate este gheara lui Yahweh care vrea să pună mâna pe strâmtoare, să aibă totul acces, să refacă teritoriul. Uh, Cândva l-a mai avut, dar i s-a strâmtorat. Când l-au pierdut în urmă cu 2000 de ani. Așa zis, dar în astral sunt mai multe etape. Dar în fizic ce se știe istoric e când au plecat din teritoriul nația lui, ibridată de el. Da, De la momentul când Statele Unite și Israelul lovesc Iranul,
pe 28 februarie. Câte ore trec până când primul petrolier s-a oprit și cine dă ordinul de a bloca strâmtoarea Hormuz? În primul rând, se știa de chestia asta. Uh, Deci, sunt două. Deci, Iacve știa că dacă îi atacă, ei închid strâmtoarea Ormuz și oricum își dorește să fie aibă sub control partea asta a zonei Europei și a Africii de Nord, să-și intre sub control. Și știa că fac asta și sunt entitățile astea tip, eu văd Anunnaki și mai văd ăștia tip Leo, liranii, coborâți în entități, ADN-ul de lirani, entitățile astea, lirane. Lirieni? Da, dar baza sunt Anunnaki ăștia, slăbănogi, înalți, fibroși, dar subțiri și cu botul ăla. Aici sunt și cât timp a trecut? Imediat. Deci a fost moment de 3-4 ore Cine dă până ordinul? s-a organizat. Organi în astralie și în fizic ce ne-a rămas după Mhm. uciderea, Nu, vă întreb la nivel metafizic. da, și sunt și draconieni, deasupra sunt draconieni. I-am văzut și deasupra sunt draconieni. Strâmtoarea este blocată efectiv de peste o lună. În fiecare săptămână, 100 de milioane de barili nu ajung pe piață. Ce sunt acești barili blocați, așteptând să curgă? Păi sunt, în momentul că uh, cei care au intrat și s-au aliat cu Iahve, le sunt oprite navele. Cei care nu sunt aliați cu Iahve, nu sunt oprite navele. Pur și simplu au escadrile, văd că selectate, sunt selectate foarte bine și aduse și traversează, dar să ducă escadrilele și le iau și le... Escadrele. Da, escadrile, da, de nave și o dirigează. E o barieră și energetică și fizică și la nivel astral și la nivel fizic. E ca un pod energetic care l-au făcut. Nu trece nimeni și nimic. Doar ce fac breșă ei. Teheranul numește blocada o armă de perturbare în masă, dacă această armă ar avea o voce. Ce ar spune ea acum, această voce? Faptul că au fost atacați și au răspuns deci e dintre contradinte. Deci e legea războiului între entități. Și Iarve luptă pe toate planurile să-și reia teritoriul și să nu iese din planul ăsta. Dar văd că înțelegerea cu draconienii, cu
insectoizii, cu ăștialalți altfel de dracoreptilieni la nivel de fizic, Rusia, China. Este o zonă foarte puternică. Crede că se poate, deci are un plan ascuns că poate să răcească lumea. Nu se poate, fiindcă se găsesc zone de transport și aerian și terestru și pot să se ia zonele terestre. Uh, Mai este partea de nord, pe la Polul Nord, pe la zonele, chiar dacă se scumpesc, nu-i pot opri. Nu-i poate opri, fiindcă e o alianță foarte mare. Aici sunt și americanii și israelii Israelul sunt elita lui Yahweh. Deci s-a făcut un război între ei. Toată, toate entitățile astea care stăpânesc, așa zis cum zic ele, stăpânesc teritoriile astea. Și atunci produc multă, în primul rând, că le afectează. Iacve se gândește la planul lui, văd planul lui de a, ru- de a duce uh, omenirea în zonele astea în sărăcie, ca să poată să stăpânească din nou ca frica de sărăcie, de lipsuri care e implementată puternic în omenire, tot este pusă. Așa și nu interesează că ei sunt izolați. Așa. Și banul. Și mai este controlul AI-ul. Și nu îi interesează, e zona Africa de Nord, Europa. America nu e afectată că intră pe zona Pacificului. Poți să traverseze Pacificul, n-au nicio. Dar se pare că nu pe toți îi pot controla și multe state nu fac alianță cu ei. Adică entitățile se aliază cu, cu zona asta Deci pur și simplu vor să-l scoată pe Iacve. Deci nu mai, în primul rând că i s-a terminat contractele între ei. I s-au terminat toate contractele de înțelegeri și de alianțe și toate astea. Terminându-se contractele, a încercat o variantă ca să-ți restăpânească din nou. Și atunci s-a trezit cam singur, toți s-au aliat împotriva lui. Dintre toate națiunile dependente de această rută, care națiune țipă cel mai tare în tăcere? Și de ce? Păi, cele mai tari sunt cele care sunt subjugate de puteri, fiindcă lor, dacă să ajunge ceva, în primul rând, se ajunge la putere, la țările mici care sunt subjugate, mai ales cum e Europa și sunt țările astea mici, care sunt dependente eu spun, Uniunea Europeană și, și statele astea mici din prejur și noi ca state, ele sunt cele mai afectate. În primul rând sunt și celelalte afectate, că ei sunt și ei ca puteri sunt afectate pentru că acolo sunt învățați cu un standard. Văd că sunt învățați cu un standard Fără ridicat. perturbări, da? Da, și
Nu. Mm, de la ei o să înceapă, văd, conflictele între ei și entități, omenire și putere. Văd că sunt din cauza asta să încep conflicte. Asta și vrea, dar nu. Bine. Da. Privește acum prețul Brent. A sărit de la 60 la $117 pe baril. Ce cifră ți se arată și ce culoare are această cifră în mintea ta în această criză? Nu scade. Scade. Acum văd, s-au reluat alte rute. Deci s-au reluat alte rute. S-au reluat rutele pe Rusia. Oricum erau în umbră rutele pe Rusia. S-au reluat intrarea petrolului către China, către uh, India, s-au reluat, se traversează direct din granițe. Văd terestru către China, dar uh, și cu Europa. Eu văd că cu cât încearcă mai mult să strâmtoreze partea asta a Rusiei, așa zis, văd teritoriul care să împingă să stăpânească Europa, cu atâta se vor alege cu pierderi foarte mari și vor fi obligați să reia din nou negocierile. Europenii vor fi obligați să reia din nou negocierile cu europeni, cu Rusia. Rusia va fi obligată. Nu, invers, Invers. invers, fiindcă Rusia deține foarte multe rezerve și chiar dacă nu este la putere, Putin oricine va fi, nu va decade. Deci este un nucleu foarte puternic și-a întărit nucleul entităților și teritoriile. Deci e ca și cum sunt draconienii, draco-reptilienii și sunt și reptilienii ăștia albi. Aproape Deci nu, Mhm. chiar dacă pe ansamblu se vede că nu se duce bine în Rusia, dar cum se vede, nu a pierdut, uh, nu cedează teritorii din Ucraina și încă susține războiul cu Ucraina. Și încă acum, mai ales că văd că sunt schimburi de armamente și de rezerve și de tot ce au nevoie iranienii și China. Eu văd transportul aeriene și la sol, că ei pot merge direct. Aproape 20% din petrolul și gazele lumii trece prin această arteră, care acum este blocată. Simte în corpul tău cum se oprește respirația planetei în această cauză. Sau nu se oprește. Nu se oprește să deviază, e ca și cum o arteră energetică merge pe mijloc și e blocată de un sistem și o ocolește. Deci o ocolește, e ca și cum o operație. Este o operație la abdomen, așa zis, stomac-abdomen. Pe operație nu mai poate curge canalul energetic și o ia pe lângă. Deci se regăsesc alte rute. Și văd că scade, tot, începe să scadă totuși.
Este ridicat artificial, domnul de că nu au petrol, uh, dar văd stabilizarea la 150 o perioadă, că se rea alte rute. Dacă blocada ține până în iunie, creșterea economică globală se reduce cu 3 puncte procentuale. Ce țări încep să se estompeze primele din cauza acestei crize? Bucuria, uh, bucuria, așa zis, antidoizilor și refac ei rutele și teritoriile, se reînnoiesc alte rute și alte teritorii. Deci, sunt două țări care le avantajează foarte mult, își reprind puterea, celelalte scad și asta este o prezicere că scade cu 3%, nu, se refac celelalte rute. Abia au așteptat uh, chinezii și să-și reprindă putere, chinezii și Rusia și China. Dar ce țări sunt cele mai... Țările mici care depinde că în primul rând când se vine cu rezerve și cu astea, primul lucru, și, o să intre în țările mari care au putere. Uh, și mai sunt țările mici care știu să facă alianțe, care știu să facă alianțe bune, fiindcă profilează, se refac căile care au fost înainte, care le-au distrus. Tot reptilieni către Europa, către Africa de Nord. Dar Africa nu e atât de afectată, fiindcă ei nu intră în strâmtoarea Ormuz. Ei pot să intre direct de pe teritoriul Africii mai jos, sub cornul Africii, văd. Deci China, văd că reconstruiește un mare port. Etiopia? Etiopia, cred că e. Așa mi-a venit ca nume. Văd că acolo și ei nu trebuie să intre în strâmtoarea Ormuz, de aia și dezvoltă căile terestre foarte mult. Europa va fi cea mai afectată și țările mici care nu știu să facă alianță din Europa. Și Africa de Nord, partea Africii de Nord. Dar Africa de Nord nu e atât de dezvoltată să o afecteze așa de mult. Europa. Turcia face alianță joacă la două capete. Primește de la Rusia. Are căile pe teritorii de uscat. Pe hârtie, România are o rată de dependență de importuri doar de 30%, sub media europeană de 60%. Dar realitatea spune altceva. România importă 77% din necesarul de țiței și produse petroliere. Care dintre aceste două cifre este adevărat? Adevărul Niciuna. văros?
Nici una, nici alta. Nici unul, nici alta. Acum s-a mărit procentul pentru că au vrut să desfacă uh, fosele uh, de ale zic fose din Marea Neagră și noi au lăsat să le-au bubuit. Și acum s-a repornit, văd că s-a repornit iarăși motorul pentru că o știu și din fizic, dar energetic văd că uh, asta petrolieră de la Pitești, de la Ploiești în sus. O văd aici. S-a dat drumul la, o văd ca o uzină puternică de refacere a petrolului. Se aduce din Marea Neagră. Dar culmea n-ajunge la români decât 30%. N-ajunge tot. Dacă ar folosi și se urmărește asta de aici, din Marea Petromedia, să se dea drum. Dar nu pot fără alianța Uniunii Europene. Draconianul ăsta de care e în Ursula. Nu le dă acces. De aia le închis artificial. Petromedia încep să schimbe, că vor să intre reptilele astea rafinate din Olanda. Reptilele astea galbene. Și vor să o controleze. Rata este deci cu ce se desface acum și se ia petrolul din Marea Neagră și nu s-ar da, am fi dependenți doar nici 20%. Dar depindem de alianța Uniunii Europene și cel mai mult se duce în Uniune. Este un punct, dacă nu pot lua din altă parte, ia de aici. România va fi independentă energetic până în 2030? Se creează ceea ce văd, sunt deasupra. Prima am uitat pe o linie, se creează o energie atât de puternică pe o conștiință care merge în timp într-o direcție bună. Până în 2030 nu își vor îndeplini agenda, fiindcă conștientizează mult sufletele. Nu văd un război, văd o energie de lumina păcii care este un vortex de lumină puternic, dar este mare deasupra teritoriului. Și în timp, mult mai mult timp, văd pentru cei care au rămas, pentru sufletele care aparțin de rei sunt încarnate în fizic, suflete care sunt venite din afară, încep să nu mai fie așa multe. Dar Ești și prin 2050 vroiam să te întreb de 40 și văd ai în sărit totalitate. peste Da, în 2050 văd independența independent. totală. În 2040 va fi 70-80%, fiindcă ușor, ușor încep să cedeze
alianțele care nu mai merg. Și bucuria, am zis, rușilor și chinezilor că se distruge alianța europeană, ușor, ușor. Fiindcă vrea să guverneze doar o structură de entități, pe când aici înțelegerile entităților fiecare și au teritoriul lor, de aia sunt țări, fiecare își au o formă de teritoriu. Nu este numai a unei singure entități Europa. Și nu se pot înțelege. Guvernul a declarat stare de criză pe piața țițeilor și a produselor petroliere. Ce emoții domină acum în aer? Panică, resemnare sau hotărâre? În primul rând, a fost panica. Oamenii încep să se resemneze, își caută alte. Văd că se învârt foarte mult, tot mai mult în teritoriul ăsta. Nu mai ies în afară mult. Se reorganizează ei ca ei și văd un vultur energetic, un vultur. Astea sunt aviari. Asta de pe stemă, care îi strânge, că de fapt aici îi strânge deasupra. Deasupra îi strânge teritoriul. Deasupra sunt aviari și de desubt sunt draconieni. Vultura ăsta îi strânge. Și revine din nou structurile astea vechi, modernizate într-un nou, astea tip comuniste. Or să revină ușor, dar într-o altă formă mai, așa zis, rafinat, senzația de libertate. Dar cea mai mare, asta e închiderea prin AI. Se urmărește închiderea prin AI a oamenilor prinși în sistemul AI-ului prin tot felul de, vezi, ce le au în mână și buletine și cărți de-astea uh, cu banii, cu astea. Au cărțile astea mici care scot banii dator. Sunt controlați cei care au, vor fi controlați foarte puternic din domeniul ăsta. Dar văd societăți care acum începe o conștientizare foarte puternică, care se iese în afara eu nu zic orașe, că văd metropole tot mai mult. Și văd că în timp crește mai mult prețul uh, locurilor libere, de a le cartografiază pe toate. Ăștia vor să le cartografieze pe toate din Uniunea Europeană asupra țărilor, să aibă controlul asupra lor. De-aia au pus drone, de-aia sunt măsurate absolut totul, de-aia sunt dispoziții, văd dispoziții din Uniunea Europeană. De la alianța asta draconian, ăsta care dirigează tot. Da, Prețul petrolului și a dieselului importat a crescut undeva la 60%, dar la pompă doar la 25%. Doar. Ce se ascunde după acest doar? Va mai crește prețurile? nu, se dau în jos, fiindcă nu vor. De ce?
va scade, fiindcă se fac noi rute, ele s-a crescut artificial, petrol este, dar s-a închis supapa în obuz, în Ormuz, obuz, în Ormuz, uh, dar el petrol este și s-a ridicat artificial. Nu că nu este, este blocat, fiindcă Iacve a făcut toată tărășenia asta. Urmărește agenda lui. Uh, El va scade 20%, dar interesul e să rămână ridicat. Dar nu va crește, fiindcă eu văd refăcându-se rutele vechi. Pra- Nu chiar toate, și altele mai noi, corespondente cu rutele vechi. Pragul de 11 lei pe litru de motorină va fi depășit sau nu? Eu văd că scade. La 10 lei se pune ca o barieră, fiindcă se urmărește să se mărească producția din pe teritoriul nostru, a României. Cel mai mare În furnizor. timp, Mhm, mhm. în timp, de se face, da, Peste 70% necesarul de țiței a României provine din import. Cel mai mare furnizor este Kazakhstanul. Dar petrolul kazah tranzitează de asemenea Rusia, Marea Caspică. Dacă această linie de aprovizionare s-ar întrerupe, câte zile ar mai nu avea se, România? nu se întrerupe. Nu se întrerupe. Nu se întrerupe că se urmărește să întărească liniile astea. Că de aia, la urmă, ei nu au întrerupt cu Rusia, Kazakhstanul, Rusia, n-au întrerupt rutele astea. Dar Rusia știu să-și facă. Deci, de ce s-a mărit? Fiindcă fiind în război cu Europa, a mărit taxele astea de traversare pe teritoriul ei. Le-a mărit. Văd când trece prin teritoriu s-a făcut o negociere drastică. Adică reptila asta albă a știut să-și impună punctul de vedere care e în putin acum. Agricultura românească este profund vulnerabilă. Motorina scumpă lovește transport și producția de îngrășăminte, Mm. dependentă de energie. Ce înseamnă această criză pentru recolta din acest an în Nu este România? criză. Nu. Fiindcă oamenii conștientizează foarte mult și ei nu depind din... Uh, acum și e ca o conștientizare de a-și folosi terenurile mici care și le au. Deci nu este o criză, este o falsă criză. Fiindcă pe teritoriul României, dacă ar folosi România toată agricultura și tot ce se produce, inclusiv Republica Moldova, cu totul împreună, n-ar avea nicio criză alimentară. Pe când multe, văd că aproape 50% dintre produsele cele mai bune se exportă și se aduce, cum s-ar zice, mizerie. Uh, Alimente hibridate, ternic. Și tot prin negociere. Și se duce produs brut din România. Animale, fructe, legume, sunt zone.
Și normal că producătorilor le și convine, fiindcă ei le merge mai bine, cum s-ar zice, afacerea. Dar dacă ar fi să fie cât produce România, nu ar avea nicio criză. Bine, nu sunt produse exotice, dar până la urmă se poate trăi foarte bine fără ele. Dar sunt anumite restricții pe anumite produse care se produc în România, care sunt aduse exotici, dar astea fiind mici, pot să se rea transportul aerian. Deci nu sunt neapărat petrolul. Nu se poate transporta. Restul produselor se pot transporta care nu sunt atât de vulnerabile, cum s-ar zice, explozibile. Se pot transporta pe calea aeriană. E mult mai ușor. Dar România, normal că se va induce. Și oamenii inconștienți, marea masă, e ca o inducere de frică. Dar dacă ar fi conștienți și prezenți și negociatori buni și hrana rămâne în România, să circulă între oameni, își fac schimbul, nu este nicio criză. Și numai între oameni și așa zis între Republica Moldova, ce are Republica Moldova, ce are și Bulgaria, văd, ce are și Croația și Ungaria. Deci nu sunt, au niște frici teribile. Deci aici este o masă foarte mare de agricultură. Bulgaria nu mai așa, nu mai văd atât de eco, dar Bulgaria, România, Republica Moldova, uh, aici către, dincolo de județul Timiș în partea alaltă, iarăși e o agricultură eco. N-ar fi deloc criză. Ce lecții trebuie să extragă guvernul României și ce lecții trebuie să extragă oamenii Guvernul României din nu această și, criză? nu și învață lecții, fiindcă sunt conduși și sunt entități sub egida, sunt puse direct, o entitate vine de sus și nu știu, de momentul când se produce o conștientizare puternică, atunci nu mai pot trimite ei entități să fie conduse marea masă. Conștiința, vibrația conștientizării se ridică și nu mai pot fi trimise și puse entități care scad foarte mult vibrația și lansează programe destructive în populație. Lecția conștientizării, lecția și într-o parte a individualității, cum să spun, să-și fiecare în parte să-și fie conștienți de puterea lor și creativă și că poate munci și că poate să-și facă ce are nevoie, să facă schimburi echitabile, să nu fie folosiți în sistemele lor, să fie conștient de sisteme, să-și retragă energia din sistemele AI-ului, că se produce o puternică din partea acestei guvernuri, acum e o alianță care vor să introducă AI-ul să fie controlați de AI în zonele astea aproape în totalitate, să nu mai fie, să aibă dependență, să nu mai aibă conștiința, undeva să le distragă atenția. Dar puterea stă în fiecare de conștientizare, adică așa cum conștientizăm că războiul nu e al nostru și al lor, când ei vor conștientiza asta, nu mai pot fi manipulați. Iranul
a amenințat România, va fi atacată din cauza bazei militare NATO de pe teritoriul ei. Vizualizează, va fi atacată România. Nu se va ajunge acolo, fiindcă e schimbat vibrațional, este prea mică. Nu atac, dar ca faptul că a închis strâmtoarea Ormuz Este un atac mai. este un atac mai puternic și mai... Deci ei știu exact ce fac, fiindcă este, a zis, dinte contra dinte, ochi contra ochi. Deci ei așa lucrează, entitățile nu lucrează pe... Și acum fac negocieri dure, fiindcă deja alianța Iahve a rămas singur și alianța celorlalți e mult mai mare. Și se strâng în jurul alianței ăștia cu mantidele și cu reptilienii ăștia și dracoreptilienii, draconienii, ăștia care nu sunt cu Iahve, cu reptilienii. Atacul Statelor Unite ale Americii și a Israel asupra Iranului continuă. Se vor aplica arme nucleare. Nu. Se vor neutraliza din start. Asta am văzut-o și o văd în continuare. Chiar dacă se încearcă. Nu se pot da. Și plus de asta, ce se vehiculează, mă uit pe liniile astea ale tehnologiei, ale televizoarelor și sistemelor reptilienilor, e că ei atacă și că sunt învingători, dar de fapt este invers. Vor să inducă o iluzie falsă. Ei nu-și dau seama că aici nu contează numai banul. Contează rezerve. Cred că dacă au banul, pot fabrica și face totul. De aia spun, alianța și e tot mai puternică contra lui Yahweh. Și polaritatea e inversă. Iahve pierde. Da. Puțin câte puțin pierde. Va trebui să-și accepte rolul că și-a terminat, că și-a cerut 2000 de ani de stăpânire. De aia a fost o eră de 2000 de ani, sunt erele astea a vărsătorului, a fost era lui să termină. De ce să-și o lase liber? Că îi mai trebuie energia războiului, îi mai trebuie să-și ia, văd, are o întreagă structură, e atât de mare structura asta că e închisă în negru. Ei dacă o ating și va trebui ori să o lase să se distrugă, ori să-și o ia. Și rămâne în alianță nu-i place să rămână în alianță sub el, lui place să fie șef. România nu îngenunchează din cauza crizei energetice formate. Scade, nu îngenunchează. De ce să îngenuncheze? Bine. Scade, dar de ce să îngenuncheze? Nu are de ce să îngenuncheze, fiindcă este un pion foarte mic. În, și ăștia vor să rămâte pe aici teritoriile reptiliene. Nu îngenunchează. Dar nu-și au. Deci vibrația energetică nu prea le mai permite.
fiindcă de desubt și-au mărit teritoriile foarte mult și-au întărit teritoriile draconiene, fiindcă Iahve nu-și respectă pactul. Și cu draconienii nu se joacă. România își va continua dezvoltarea pentru a fi independentă energetic. Da, sunt mai multe linii, dar eu am intrat pe linia pozitivă și e tot mai mare. Asta, noi dacă suntem conștiente, sufletele, ființele umane care suntem aici, să întărim linia asta, ea va merge pe linia asta. Se va distruge, se distrug și se neutralizează, văd că se închid celelalte linii. Bine, Că sunt Elena, mai multe, pentru că se văd mai multe linii, dar cea mai întărită este asta pozitivă, unde sunt sufletele. Și ei vor să o întărească pe asta, dar nu pot atrage sufletele conștiente, că sufletele conștiente văd că au energie foarte multă și merg în direcția asta, fiindcă nu vor să-și împreune energia cu vibrația lor și cu proiectele și programele lor. Și e ca și cum văd un cadru solid, structurat energetic. E ca o structură în mijloc de fier, făcută cu o platformă și sufletele construiesc energia asta, care sunt și tot mai mare. Și celelalte văd că ușor, ușor mai sunt mai lungi, acum una dintre linii este mai lungă decât asta, dar este subțire, dar asta este solidă. Deci se construiește solid energia către linia asta temporală. da? Mulți dintre ei își vor trece proiectele în asta. Le vor lua de la draconien, de la reptilien, de la astea, le vor trece în asta. Va fi o etapă, o altă etapă. Da. Am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toți, la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschidem un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rețelele informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi Cătălin, permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare, dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost întregat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!